Știi scenele din seriale în care se adună toți prietenii în living și stau la povești ore în șir? Ai vrea să fie la fel și la tine acasă, dar ai o problemă cu spațiul? Sau poate vrei să lucrezi de acasă, dar nu știi unde să pui și un birou? Dacă ai aceste probleme, atunci este timpul să consideri o reamenajare a camerei de zi, pentru ca aceasta să răspundă mai bine nevoilor tale. Oricare ar fi situația în care te afli, acest video analizează probleme comune în living și propune soluții pentru acestea. Salutare tuturor, sunt Olimpiu și astăzi voi vorbi despre camera de zi. Până nu de mult, aceasta era una și aceeași funcțiune cu dining sau sufragerie, cum îi mai spune pe la noi. Haideți să vedem un pic și contextul istoric care a produs această schismă. Datorită industrializării, oamenii au început să își permită locuințe mai mari și să aibă timp liber. Apoi au fost eliberați de ciclul zi-noapte datorită electricității. Cam în aceeași perioadă a apărut și o nouă sursă de informare și divertisment ce și-a găsit locul în camera de zi, și anume televizorul. Pentru a ne uita la televizor, a fost nevoie de ceva mai confortabil decât scaune și s-au folosit canapele mari și pufoase. Astfel s-a ajuns ca living și dining să fie două funcțiuni diferite deservite de mobilier specific. Pentru că nu suntem toți la fel, camera de zi diferă de la casă la casă pentru a răspunde nevoilor fiecărei familii cât mai bine în relație cu spațiul disponibil. Nevoile, în acest caz, sunt scenarii de viață, adică activitățile pe care le vom desfășura în această cameră. Până la finalul acestui video, vă voi explica logica amenajării unui living care poate răspunde rezonabil celor mai comune scenarii de viață ale unei familii. Haideți să vedem cum arată. Primul și cel mai des întâlnit scenariu de viață este tot ce ține de televizor. Știri, meciuri, filme sau gaming, adică activități recreative individuale sau în grup restrâns, pentru care televizorul este centrul de interes. Pentru aceste activități, amenajarea se gândește pornind de la caracteristici anatomice, cum ar fi câmpul vizual al ochiului uman și o poziție confortabilă. E de preferat ca TV-ul să fie aproximativ în fața privitorului, iar centrul televizorului aliniat cu linia de vedere. De aceea este foarte comun să vedem televizoarele cu diagonale mari pe console joase, ce poziționează centrul ecranului la aproximativ 1,2 metri față de podea, înălțimea ce poate varia în funcție de mai mulți factori, cum ar fi unghiul spătarului și aria pe care vrem ca televizorul să o deservească. Pentru a alege dimensiunea optimă a televizorului, găsim multe diagrame complexe și uneori complicate. Cea mai simplă formulă pe care o recomand este ca diagonala televizorului să fie aproximativ jumătate din distanța de la care îl privim. Spre exemplu, dacă avem 3,5 metri distanță de la canapea la TV, diagonala ar trebui să fie aproximativ 1,4 metri sau 70 de inci. Regula nu este strictă și e ok să alegem dimensiuni apropiate. Al doilea scenariu de viață la care ar trebui să răspundă living-ul sunt activitățile recreative sociale la care au parte mai multe persoane, cum ar fi board games și statul la povești. Pentru aceste activități sunt esențiale masa și poziția locurilor de stat jos în relație cu aceasta, după cum puteți vedea în imagine. Observați cum masa este în centrul atenției, iar locurile o înconjoară formând un perimetru conversațional ce e recomandat să nu fie exagerat de mare. Deși o canapea este ideală în ambele scenarii menționate, nu este suficientă pentru a forma acest perimetru pe care îl voi completa cu diferite alte piese mai puțin voluminoase, precum taburete, scaune sau bănci tapizate. Un avantaj al acestor piese este că pot fi orientate cu ușurință în așa fel încât punctul de întâlnire al privirilor să fie deasupra mesei. Pe lângă asta pot fi și multifuncționale. Această bancă tapizată poate dubla ca măsuță laterală canapelei atunci când nu avem oaspeți. Iar taburetului putem găsi cu ușurință un colț în care să îl punem când nu avem nevoie de el. A mai rămas un scaun ce a fost adăugat atât pentru diversitatea compoziției, cât și pentru a deservi încă un scenariu de viață ce a fost o mare problemă pentru unii dintre noi anul acesta, și anume lucrul de acasă. Un alt scenariu de viață uzual este joaca cu copiii mici. Pentru asta avem nevoie ca spațiul din fața canapelei să fie unul versatil, adică să nu fie ocupat de mobilier fix sau greu de mutat. Mobilierul propus permite această flexibilitate datorită multifuncționalității, însă pentru a deservi și acest scenariu, măsuța de cafea trebuie să fie cât mai ușor de mutat sau chiar pliabilă. Un astfel de aranjament ne permite să facem sport acasă, fără riscul unor accidentări demne de pilula de râs. Am văzut până acum că acest nucleu minimal al camerei de zi poate acomoda rezonabil 4 scenarii de viață comune și conform legii în vigoare, orice living ar trebui să poată face asta.
Conform legii, suprafața minimă a unui living în locuințele cu 2 și 3 camere este de 18 metri pătrați și tot atât are și acest living fictiv pe care l-am ales deoarece este un format des întâlnit în apartamentele vagon, atât cele vechi cât și cele noi. În această variantă, ușile sunt în cea mai bună poziție pentru a permite utilizarea eficientă a spațiului. Dacă vizualizați o posibilă achiziție, fiți foarte atenți la poziționarea ușilor în camerele prezentate ca fiind living. Am văzut multe camere de zi ce în practică erau de fapt doar niște holuri mari, deoarece pereții erau plini de uși. Prin urmare, un aranjament rezonabil era imposibil. Pentru ca acest aranjament să fie posibil, nu trebuie să avem căi de circulație care să traverseze aceste linii roșii. Cam atât despre planificarea funcțiunilor, adică aranjarea pe plan. Haideți să trecem la următoarea fază, decorarea. Covorul este un element polivalent, adaugă culoare și textură, fixează mobilierul în spațiu și îmbunătățește acustica camerei, reducând ecoul. Dimensiunea minimă a acestuia este dată de mobilierul de șezut, deoarece toate piesele trebuie să aibă măcar 2 picioare pe covor. Dacă joaca cu copiii mici este un scenariu de viață la care trebuie să răspundă living-ul vostru, e probabil să vreți un covor chiar mai mare. Pentru că acesta va avea funcțiunea primară de a oferi confort și protecție celor mici, rolul estetic fiind secundar. Să revenim la aranjamentul folosit atunci când avem oaspeți. Un element de efect este o sursă de iluminat ambiental, iar un lampadar este perfect pentru acest colț. Pentru ca livingul să fie într-adevăr living, avem nevoie și de o plantă, adică ceva viu, după cum sugerează și numele camerei. Ce cred că va da foarte bine în colțul dintre TV și fereastră. Acum că am adăugat tot ce cred că nu ar trebui să lipsească într-un living, haideți să vedem cum poate arăta acesta. Să luăm fiecare perete în parte. Un proces prin care locuința devine acasă este personalizarea spațiului. Ce se face cu ajutorul obiectelor personale, precum tablouri și fotografii dragi. Deasupra canapelei este un loc ideal pentru acestea. E bine de știut că poziționarea acestora are câteva reguli după care ne putem ghida, și anume, mijlocul tabloului sau al pozei ar trebui să fie aproximativ la nivelul ochilor atunci când stăm în picioare, adică pe la aproximativ 1,6 metri de la podea, iar rama la 20-30 de cm de canapea, astfel încât să nu o lovim cu capul. Tabloul sau grupul de rame, dacă avem mai multe, ar trebui să ocupe zona marcată respectând proporția indicată. Recomand câte o priză pe fiecare parte a canapelei. Una pentru aspirator și una pentru lampa din colț. Pe peretele opus avem televizorul și consola media, ce va concentra echipamentul audio-video. Cred că această consolă este cel mai potrivit loc și pentru router, decât alternat pe undeva pe hol, cum se întâmplă de multe ori. Și tot ce trebuie să facem pentru a-l pune acolo este să prevedem o priză de date în această locație în faza de proiectare. Cam așa îmi imaginez eu o bibliotecă contemporană ce s-ar potrivi într-o locuință în care nu avem o cameră de lucru dedicată sau loc pentru birou în altă parte. Aceasta are birou integrat și va permite lucrul de acasă atunci când este cazul. Raportul gol-plin, adică rafturi deschise sau închise cu ușă, urmărește o balanță rezonabilă între personalizare prin expunerea unor obiecte dragi și o mentenanță ușoară. Mai puțin praf de șters datorită faptului că predomină rafturile închise. Culoarea neutră a fost aleasă pentru a pune în valoare lemnul masiv acolo unde este folosit, cum ar fi blatul și profilele mânerelor. Am prevăzut un spațiu de depozitare foarte lung în partea de sus, pentru a permite depozitarea unor obiecte cu forme atipice, cum ar fi schiuri, placă de snowboard sau bețe de pescuit și alte asemenea, ce parcă nu își găsesc niciodată locul în casă. Ca închidere avem un panou acustic riflat, ce pe lângă aspectul contemporan și în trend, îmbunătățește acustica zonei de lucru. În această imagine putem observa și alte particularități, cum ar fi că biblioteca este suspendată și are iluminat integrat. Ținând cont că avem nevoie de un laptop să lucrăm de acasă, vom avea nevoie și de o priză. Aceasta poate fi încastrată în blat sau chiar mai bine, putem avea mai multe ascunse într-un compartiment discret în care pot sta și diverse încărcătoare. Lumina de jos este una ambientală, ce face biblioteca să pară că plutește. Dacă optăm pentru o bandă RGBW cu LED-uri adresabile individual, aceasta poate simula și lumini disco, ce pot fi de efect pentru o multitudine de ocazii. Totuși, vă rog să nu încercați să suspendați corpuri atât de mari fără consultul unui specialist. Cu privire la decorarea ferestrelor, avem atât de multe opțiuni și criterii de selecție, încât e nevoie de un episod dedicat doar despre perdele, draperii și sisteme de prindere ale acestora. Știu că pentru apartamentele vechi, o astfel de fereastră iese din discuție, dar cred că pentru cele noi ar trebui să le găsim mai des. În această imagine putem vedea cât de mult poate schimba atmosfera un lampadar într-un colț. Și cred că acesta este minimum de iluminat ambiental pe care ar trebui să îl găsim în orice living.
La fel ca și în cazul luminii de lucru în bucătărie, această lumină ambientală este de multe ori trecută cu vederea și cred că este o greșeală, fiind unul din detaliile cu cel mai bun raport cost-beneficiu. Per ansamblu, avem o compoziție balansată în care fiecărui perete îi este acordată atenție cu o mobilare versatilă ce răspunde rezonabil scenariilor de viață prezentate, în relație cu tipologia analizată. Această amenajare este caracterizată printr-o corespondență între elementele principale după cum urmează. Avem ca punct focal dominant fereastra, ce are corespondent biblioteca pe partea opusă, ce la lăsarea serii poate înlocui fereastra ca sursă de lumină. Televizorul este punct focal secundar al camerei, opus de canapea pentru a îndeplini condițiile ergonomice pentru poziția confortabilă a gâtului. TV-ul are ca element corespondent tabloul. Astfel, pe orice loc ai sta în această cameră, nu ai să te uiți la un perete gol, dar nu se va simți încărcată datorită spațiului negativ ce permite obiectelor să respire. După cum am menționat în alt episod, la întâlnirea axelor vizuale se creează un centru de interes, ce va pune în valoare orice obiect alegem să punem acolo. Și de aceea, o masă mai deosebită poate fi un element de efect în amenajarea unui living. Pentru a vă ajuta să înțelegeți mai bine cât de importante sunt detaliile prezentate în acest video, am să vă arăt un exemplu în care dimensiunea covorului este aleasă greșit. Observați cum percepția se schimbă și în loc să vedem un ansamblu, percepem elemente individuale, alandala, ce fac spațiul să se simtă aglomerat. Cu mențiunea că în amenajări nimic nu este o greșeală dacă este o alegere intenționată, adică nimic din ce am prezentat nu este bătut în cuie, am să închei cu o listă de sfaturi pentru amenajarea camerei de zi. Primul sfat este să evitați compromisuri de orice fel. Camera de zi este locul unde ne desfășurăm o mare parte din timpul liber și ocupă un rol central în viața noastră, iar atunci când o amenajăm, e de preferat să nu facem niciun compromis. Adică să nu faceți amenajarea în jurul unei piese de mobilier care nu vă prea place, dar sperând că o să vă placă împreună cu ce o să mai puneți pe lângă. E ca și cum ai ieși în oraș cu o persoană de care nu îți place și să speri că te vei simți bine datorită mirosului din cafenea. Însă nu pentru o oră, ci până la următoarea renovare. Dacă ai un obiect de genul, fă-ți o favoare și schimbă-l. Gândește amenajarea în așa fel încât să răspundă cel mai bine nevoilor tale. Amenajarea prezentată în acest video urmărește să creeze un spațiu confortabil, versatil și informal în ton cu normele sociale actuale. Cele 4 scenarii abordate acoperă cele mai comune nevoi, cu excepția unei zone de dining, ce personal prefer să o omit într-un living cu suprafața minimă prevăzută de lege precum cel prezentat. Decât să avem o mobilare ce creează disconfort zi de zi pentru a îngrămădi și o masă pe care o vom folosi ocazional, cred că e mult mai eficient și mai rațional să mergem la un restaurant atunci când avem un eveniment ce necesită un cadru mai formal. Atmosfera în living trebuie să fie una primitoare și confortabilă. Texturile și obiectele moi sunt esențiale pentru a crea această atmosferă cozy sau hygge, cum îi spunea în limba daneză. Achiziționați o piesă de mobilier wow, substanțial diferită de toate celelalte elemente. Aceasta va da caracter camerei și va rupe monotonia. Poate fi un scaun, o comodă sau o masă mai specială. Personalizare prin expunere. Orice cameră trebuie să spună o poveste despre noi cu ajutorul câtorva obiecte. Pe lângă un element wow, mai putem adăuga un obiect din călătorii, unul reprezentativ pentru pasiunile noastre și unul făcut la comandă, astfel asigurând un mix unic și personal ce cu siguranță va spune ceva. Cu toții știm soluția clasică de mobilare a camerei de zi. Pe un perete o bibliotecă, pe unul o canapea, iar pe altul 2 fotolii și o masă între ele. Iar când avem oaspeți, cei ce stau pe canapea nu au nicio masă în apropiere pe care să lasă paharele. Și așa ajung paharele pe jos și aproape inevitabil cineva se va împiedica de ele. Din fericire, în ziua de astăzi, avem mai multe opțiuni de personalizare a camerei de zi decât clasicul combo format din pește și mileu pe televizor. Și ar trebui să ne bucurăm de asta. Totuși ar trebui să nu exagerăm cu decorațiuni și e de preferat să alegem mai puține obiecte și mai deosebite pe care să le înconjurăm de spațiu negativ, adică să aibă un fundal simplu care să le pună în valoare. De multe ori am văzut camere de zi generoase în care statul la povești este inconfortabil deoarece canapelele erau așezate la capetele opuse ale camerei. Astfel trebuia să ridici tonul să te audă persoana așezată în fața ta. Dacă sunt mai multe persoane, toate vor face la fel, iar atmosfera va fi o hărmălaie generală. Dacă ești în această situație, ia în considerare că nu e recomandat un perimetru conversațional cu un diametru mai mare de 4 metri. Iluminatul ambiental este și el foarte important. Minimul este o lampă sau un lampadar într-un colț și am să repet că este cea mai de efect adiție cu cel mai bun raport cost-beneficiu. Cam atât despre living în acest episod.
Dacă simți că vrei să schimbi ceva în camera de zi, am lăsat în descriere o selecție de produse ce mie mi se par potrivite pentru a crea o amenajare similară din punct de vedere funcțional cu cea prezentată în acest video. Dacă îți place modelul de bibliotecă propus în acest episod, să știi că se poate adapta pentru locuința și nevoile tale. Mă poți contacta pe adresa de mail olimpiu@optibo.ro și împreună vom crea desene pentru un mobilier care să răspundă specific nevoilor și preferințelor tale. Acesta din imagine a fost inspirat de conceptul prezentat și adaptat pentru un caz particular în care peretele e de rigid și nu am putut suspenda mobilierul. În baza acestor desene, un atelier local vă poate face o ofertă de preț. Dacă v-a plăcut acest video, dați un like, un share și un subscribe. Până data viitoare, luați doar decizii informate.